Ai avut o zi plină de provocări, emoții negative, conflicte, pierderi sau poate chiar accidente? Sau ai trăit o zi plină de succes, cu emoții pozitive, realizări frumoase sau oferte de lucru? Vrei să știi de ce în anumite zile se întâmplă anumite lucruri? Pentru a afla, trebuie să facem două calcule simple. Să aflăm care este codul vieții tale și care este codul zilei în care s-a produs evenimentul. Spre exemplu, dacă luăm o persoană care s-a născut în data de 29/06/1979, tot ce trebuie să facem e să adunăm ziua de naștere până primim un număr format dintr-o singură cifră. La fel și cu luna nașterii. Apoi adunăm anul nașterii. Am primit un cod format din 3 cifre, 2, 6 și 8. Acum calculăm ziua în care s-a produs evenimentul. Să zicem că este o zi, data de 11/06/2025. Facem aceleași calcule. Am primit a doilea cod, format din 3 cifre, 2, 6 și 9. Acum începe cel mai interesant. Dacă nu coincide nicio cifră, atunci înseamnă că această zi va fi pentru tine mai puțin importantă. Din codul vieții tale coincide măcar una din cifrele din codul zilei în care s-a produs evenimentul, atunci înseamnă că viața îți arată. Tu nu ai trecut lecția, dar ce lecție nu ne spune cifra în spatele cărui se află o descriere, o descifrare, fie în pozitiv sau fie în negativ. Această descifrare o vei găsi mai jos în descriere. Dacă coincid două cifre sau 3, nouă viața ne spune că această zi pentru tine este foarte importantă. Fii atent la ea, eu îți arăt. Tu treci lecțiile vieții în pozitiv și viața, ca bonus, îți oferă evenimente frumoase, realizări, susțineri. Iar în cazul în care tu trăiești aceste lecții pe negativ, viața îți arată. De 3 ori îți arată. Fii atent, tu nu trăiești lecțiile vieții pe pozitiv. Iar dacă vrei să știi ce lecții trebuie să treci tu în această viață, ce semnificație au cifrele din codul tău de succes, atunci citește în descifrare mai jos.